bună, azi facem o poveste. Știu că aș vrea și eu, fiindcă nu am făcut niciodată și am zis, wow, ce schinare, băiatul. Și azi o să facem, vreau să facem peste 100 de like-uri. Abonați-vă la canal dacă nu sunteți abonați și hai să începem. Da. Am jucat eu puțin înainte, am văzut ce trebuie să fac, dar nu m-am jucat toată povestea. E și Andreea cu mine. Bună. Trebuia să-mi spui dacă veneai și tu, fiindcă acum am pornit povestea. Andreea are puțin lag. Atunci să-mi dau reflecate. Mamă, cum se aude. Se aude așa de... Andreea, stai să intru și eu. Stai, am ce să-mi timp. Da, nu, din cauza asta. Da, mă. Câte secunde mai sunt? 3? Nu, da, 9. M-am timp. Spune-mi cât timp am. Mai destul. Salut! Și să începem! În timpul lui Andrei merge mai greu joculețul, dar o să meargă. Am dat telefonul un pic mai tare. O să vedem toți asta. Data. Mie mi-a început. Data. O să-ți înceapă și ție câte curând. Ce nu am capăt. Data. A început și Andreea să se miște. Hai, jos cu tine. Jos. Să vezi ce... Încerc să vă arăt, dar... bine sau nu? Nu prea mare fel. Sau e vina mea? Nu știu. Sunt o grămadă de probleme. What? Ce-a fost aia? Mine cred că e vina mea. Da, e vina mea. Stau prost semnal. Oh my god, ți-ai luat damage. Și găinușa grasă. Nu-ți vine să o muști? Mie îmi vine să o muști. Depinde unde vrei. Eu o să stau pe ăsta. Eu vreau pe ăsta roz. Ce amuzant ești. Da, e al meu. Băiatul ăla a murit din cauza că nu intră în casă? Cred că da. E aici o cutie. Oh, nu, altcineva. Un biscuit. Poți să-l mănânci, nu e otrăvit. Ăsta face o farsă. Oh, no, am mâncat. God-damn. Și să vezi cum începe să râdă. Face ca Moș Crăciun. Te-am mințit. Ce e asta? Ce e? Jackie PC. Asta ești tu? Îmi place muzica asta. O să dau mai tare puțin. Sper că nu vă sparg urechile. Nu pornesc chat-ul, că nimeni nu prea scrie. Eu nu mă pot prinde prea repede de citit. M-am uitat eu înainte. Chiar dacă nu știu ce zice... Ai văzut că a tremurat puțin? În curând o să ne băgăm sub ceva. Nu că se distruge și videoul. Eu vreau să mă bag acolo, pe lemne, să fiu un porcușor. Știți cum sunt porcușorii ăia? Da, noi play vorbi. Ce? Nu mai... Da, e al meu. Am dat cu capul. Sincer, am dat cu capul. Oh my god. Wow. Și? Știți ce s-a întâmplat? No.
Oh. Oh my god, se vede așa de bine când e întunericul ăsta. Unde apăs? Sper că ați auzit. Haide. Data. Wow, asta chiar s-a văzut pe ecran. Doamne. Firar, unii nu au torță. Adică torță și la mine. Lanternă. Nimeni nu și-a cumpărat lanternă? Doamne. Nimeni nu și-a cumpărat lanterna și e cam scary puțin că nu vezi. A prins! Mă bag pe foc. Dar nu știu dacă poți să ții damage, că am observat că nu. Iar tu vorbești? Uite cine vorbește în engleză. Pe mine deloc nu m-a dat. E a doua oară. Mamă, mi s-a zgâlțit un pic cam. Nu, la a treia oară trebuie să ne băgăm în safe. Andreea, bagă-te în safe! Că dacă nu o să mori. Te-ai băgat? Da. Că îmi vei muri. Nu atinge pietrele, glumesc, poți. Dar vezi că ăștia sunt pietre de gheață, adică cristale de gheață. Da. Care au puteri magice. Are un gust bun. O să le ling. O șotă bună. Am făcut parcureanu. What lock? Da, cum ești și tu? Ce? Da, așa a văzut. What? Ce acolo văd și eu? Mamă, eu văd prin casă. What? Văd prin casă. Am văzut prin casă, am făcut parcurs pe alea. Tu stai în aer, what? Cade casa? Cade casa pe tine. Wow, mie sunt cu câteva secunde mai în urmă decât tine. Și nu o să vă dau spoiler cum e finalul, fiindcă știu cine e ăla, de fapt. Ce știu? What the fuck? Eu mă urc sus. Nu deschisă încă. Tu să deschidă. Mamă, cum e cabana! Mamă, ce a făcut la cabanianu? La Mr. Cabana. A distrus Mr. Cabana. Tot e perete. Vedeam că l-a scos. Oh my god, am căzut de pe casă. Urcă. No. No. No, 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 no. Pictura se Hei, eu sunt acum. N-ai cum să mă confunzi cu altcineva, fiindcă nu mai e nimeni pe server. Muzica asta. Da, e la vioară cu muzica aia? Ce asta? Arată ca o șurubeliță. Wow! Ce s-a distrus din casa asta. Nici nu mai arată acasă. Bă, mi-e frică că știu ce se întâmplă mai departe. Da? Să mă urmezi, fiindcă știu ce se va întâmpla. Ce? O să avem. Nu mai ești tu. E doar de mami. Mami. Andreea, de ce ți-e așa frică? Eu încep să... What the fuck? Ce Dumnezeule s-a întâmplat aici? Oh my god, am puțin fred. Andreea, vino după mine! Eu mă duc în cave. Sunt deja la cave. Bine, hai! Când începe avalanșa? Vreau o avalanșă! De grad 3!
De ce eu vreau să fie după mami? O, Doamne! Alea, să ne băgăm în apă. Bagă-te în cave. Da, bagă-te, stai lângă ăsta. What? Ah, nu putem merge mai mult. Haide, fată, mai repede! Eu știam povestea că dacă nu... Vezi ce s-a întâmplat? Dacă stăteam acolo, eram mort. Să nu atingi cristalele alea care le vezi tu în față. Bine? Ce cristal? Sunt niște cristale în față, mai. Ce strălucitor! Da, dacă le atingi, mori. Eu nu pot. Haide, mă! Bun, da, asta. Acest episod e special făcut pentru englezi mai mult. Nu există povești în română. Pe acest... What? Nu atinge cristalul, Alex! Cum dorești să te duci de acolo? Să-l ating? O să-l ating eu mai târziu. Nu știu. Și wow, e faină povestea asta. Hai, mă! Dă-mi drumul, eu vreau să explorez. Kill. A zis el kill. Și tu o să fii killuit. Nu știai? Credeam că e Jack the Killer. Jack the Killer, Jack the Killer. O să caut și eu o poveste cu Jack the Killer. Repede, repede, nu te atinge-te, cristale, morți în prima cu busale. Parcur, parcureanu, îmi place parcureanu. Bă, să nu ne împingem, să nu murim. Vezi că Jack ăsta se teleportează. Știu eu că se teleportează. Uite, bam! Ce se întâmplă dacă... Am murit! Să revenim data viitoare. Pa, pa!